Capitolul 2. Predicatorul ca vestitor. Apelul și proclamația predicatorului. Dacă singura metaforă din Noul Testament care înfățișează rolul predicatorului ar fi cea a ispravnicului, am putea rămâne cu impresia că rolul acestuia este oarecum monoton, banal, de rutină. Noul Testament este însă bogat în alte metafore, dintre care cea mai de seamă este cea a vestitorului, căruia a fost dată responsabilitatea solemnă și în același timp captivantă de a proclama vestea bună a lui Dumnezeu. Aceste două metafore nu sunt contradictorii. Pavel consideră că el însuși și colaboratorii lui sunt atât ispravnici cât și vestitori. Dacă la începutul capitolului al 4-lea din prima epistolă către Corinteni, el spune că predicatorii sunt ispravnici ai tainelor lui Dumnezeu. În capitolul 1 al aceleiași epistole, Pavel rezumă activitatea predicatorului creștin în următoarele cuvinte. Noi propovăduim, cherisomen, noi vestim, pe Hristos cel răstignit. Iar mai departe spune că prin această proclamație vestită, cherigma, Dumnezeu a găsit cu cale să mântuiască pe credincioși. În mod asemănător, în epistolele pastorale în care Pavel îl îndeamnă pe Timotei ca un bun ispravnic, să păzească prin Duhul Sfânt lucrul acela bun care i s-a încredințat și să-l încredințeze la oameni de încredere care să fie în stare să învețe și pe alții. Pavel menționează de 2 ori faptul că el a fost numai propovăduitorul, în greacă cherix, vestitor, al Evangheliei lui Hristos. Cu toate că funcția de ispravnic și cea de vestitor nu se contrazic cu nimic, totuși ele sunt diferite și probabil că va fi util dacă voi începe enumărând cele 4 aspecte principale prin care acestea trebuie deosebite. În primul rând, în timp ce menirea ispravnicului este să hrănească casa lui Dumnezeu, vestitorul are rolul de a proclama întregii lumi o veste bună. Acest fel de predicare nou-testamentală, spune un scriitor, nu este un discurs formal și teoretic, adresat unui cerc restrâns de credincioși convinși de cadrul unei adunări, ci este o proclamație făcută de un vestitor, de crainicul orașului, în plină zi, în sunetul trompetei, adresată fiecărui cetățean, fiindcă ea vine din partea împăratului însuși. În limba greacă există câteva verbe care descriu această activitate publică, în special angelin, a declara sau a anunța, sau evangelizeste, care nu înseamnă exact a evangeliza, verb tranzitiv care cere un complement direct, ci a predica vestea cea bună, și verbul cherisain, care înseamnă a proclama ca un vestitor. Ideea fundamentală a acestor cuvinte, scrie profesorul Alan Richardson, este a spune vestea bună, unor oameni care n-au auzit-o până acum. În al doilea rând, această vestire adresată celor din afară se deosebește de funcția ispravnicului creștin prin faptul că este mai degrabă proclamarea unei fapte decât o expunere de cuvinte goale. Anunțarea intervenției supranaturale a lui Dumnezeu, care a culminat în moartea și învierea Fiului Său pentru salvarea omenirii. Așa s-a exprimat profesorul James Stewart. Predicarea există nu pentru propagarea unor concepții, opinii sau idealuri, ci pentru proclamarea faptelor atotputernice ale lui Dumnezeu. Nu vreau să spun că acestea două sunt contradictorii. Predicatorul creștin este deopotrivă ispravnic și vestitor. Vestea bună pe care trebuie să o vestească se găsește în cuvântul al cărui ispravnic este, pentru că Biblia este de fapt documentul scris și interpretarea lucrării mărețe a lui Dumnezeu de răscumpărare în și prin Hristos. Scriptura mărturisește despre Hristos, singurul mântuitor al păcătoșilor. Astfel, un bun ispravnic al cuvântului lui Dumnezeu este în mod obligatoriu și un vestitor zelos al veștii bunii a mântuirii prin Hristos. Noi suntem ispravnici ai cuvintelor lui Dumnezeu și vestitori ai faptelor lui. Isprăvnicia noastră se referă la o revelație împlinită, dar o răscumpărare împlinită este vestea bună pe care o proclamăm ca vestitori. Conceptul vestirii, scrie Dr. Robert Mounce, este modalitatea caracteristică prin care se face referire pe tot cuprinsul Noului Testament la continua proclamare a evenimentului Hristos.
În al treilea rând, în metafora isprăvniciei, accentul pare să fie pus aproape în întregime pe activitatea ispravnicului și pe cerința ca el să fie credincios în păstrarea și distribuirea bunurilor stăpânului său. Dar în metafora vestirii se așteaptă o acțiune și din partea ascultătorilor. Vestitorul nu predică vestea bună indiferent dacă oamenii ascultă sau nu. Nu. Proclamarea lansează un apel. Vestitorul așteaptă un răspuns. Ambasadorul creștin, care anunță vestea împăcării pe care a realizat-o Dumnezeu prin Hristos, îi imploră pe oameni să se împace cu Dumnezeu. În al patrulea rând, deși atât ispravnicul cât și vestitorul sunt intermediari, ispravnicul găsindu-se între stăpânul casei și familia acestuia, iar vestitorul între suveran și oameni, în Noul Testament, vestitorul pare să aibă o autoritate mai directă. El pare să îl reprezinte mai de aproape pe stăpânul său. Ispravnicul își continuă lucrul chiar atunci când stăpânul casei este plecat, pentru perioade lungi. Dar când vestitorul își lansează proclamația, este auzită vocea regelui. Lexiconul Grimm-Thayer definește cuvântul kerix ca vestitor, mesager împuternicit cu autoritate publică care transmitea mesajele oficiale ale regilor, magistraților, prinților, conducătorilor militari, sau care făcea o citație sau o cerere publică. Astfel, predicatorii creștini sunt împuterniciți a lui Hristos, așa cum vom vedea mai în detaliu mai departe, ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi. Un exemplu elocvent cu privire la acest adevăr se găsește în al doilea capitol al epistolei către Efeseni, în care apostolul descrie împăcarea pe care Dumnezeu a realizat-o atât între evrei și neamuri, cât și între ei și Dumnezeu. El rezumă ceea ce Domnul Hristos a împlinit la cruce prin cuvintele, făcând astfel pace. Apoi adaugă, El a venit astfel să aducă vestea bună a păcii vouă, celor ce erați departe și pace celor ce erau aproape. Această veste bună a păcii prin Iisus Hristos a fost adusă, conform contextului, după moartea sa. Este greu să credem că apostolul s-a referit la învățătura Domnului Iisus în timpul celor 40 de zile dintre învierea și înălțarea sa, deoarece se pare că în această perioadă el s-a descoperit doar ucenicilor săi. Deci, trebuie să se fi referit la lucrarea predicatorilor creștini. Același Hristos care a adus odată pacea prin crucea sa, predică acum pacea prin vestitorii săi. În acest sens, scriitorii moderni au descris vestirea cuvântului ca existențială. Este o activitate de vestire a veștii bune prin care Dumnezeu îl confruntă direct pe fiecare om cu sine însuși în Hristos. După ce am schițat principalele deosebiri care există între conceptul de isprăvnicie și cel de vestire, putem trece acum la un studiu mai amănunțit al rolului și lucrării vestitorului. În acest capitol trebuie să-mi arăt recunoștința față de profesorul Robert Mouse, șeful catedrei de creștinism la Colegiul Bethel. Cartea sa, Natura esențială a predicării în Noul Testament, publicată în 1960, se ocupă de cherigma, Evanghelia predicată pe care primii vestitori ai lui Hristos au proclamat-o lumii păgâne a zilelor lor, acea Evanghelie care, după 19 secole, rămâne cuvântul de sus pentru situația noastră umană dificilă. Pentru mine, această carte este înviorătoare, sugestivă și captivantă. În lumea lui Homer, scrie Dr. Mounce, vestitorul era un om de onoare și deține o poziție remarcabilă la curtea regală. În era post-homerică, vestitorul servea mai curând statul decât pe rege. Datoria lui, ca și cea a strigătorului orașului din vremurile mai recente, era să facă proclamații publice oficiale. El trebuia să aibă o voce puternică și uneori folosea o trompetă. Mai mult decât atât, era esențial ca vestitorul să fie un om cu o considerabilă stăpânire de sine. Proclamația trebuie să fie transmisă exact așa cum era primită. Ca purtător de cuvânt al stăpânului său, el nu îndrăznea să adauge propria lui interpretare. Astfel de oameni se întâlnesc des în Vechiul Testament. Faraon a pus vestitori să meargă înaintea carului lui Iosif și să strige, în genunchi. În mod asemănător i s-a arătat cinste și respect lui Mardoheu, când a fost
plimbat călare pe cal prin locul deschis al cetății. Porunca dată de împăratul Nebucadnețar, ca toți oamenii să se arunce cu fața la pământ și să se închine chipului de aur, a fost strâmbițată de un crainic în toată Valea Dura. În Iuda, ca și în alte ținuturi, poruncile împărătești erau aduse la cunoștința poporului de crainici, ca de exemplu, când împăratul Ezechia a trimis soli în tot Israelul și Iuda ca să vină la casa Domnului la Ierusalim să prăznuiască Paștele. Ioan Botezătorul a fost un astfel de vestitor. Unii dintre profeții mici au făcut proclamări publice în calitate de vestitori ai lui Jehova, iar în ceea ce îl privește pe Ioan Botezătorul, această lucrare a fost clară și de neconfundat. Evanghelistul Marcu îl numește solul lui Dumnezeu, trimis să pregătească calea Domnului. Ioan a fost înaintașul lui Mesia, care îi chema pe oameni să se pocăiască, pentru a se pregăti pentru venirea celui ce avea să vină. Dacă Ioan Botezătorul vestea apropierea împărăției lui Dumnezeu, Domnul Iisus proclama faptul că prin venirea lui, într-un anumit sens, împărăția lui Dumnezeu a sosit deja. Iisus străbătea toată Galileea, învățând pe norod în sinagogi, propovăduind, vestind Evanghelia împărăției. De asemenea, el a încredințat această misiune și ucenicilor săi. În timpul vieții sale, el i-a trimis în lume spunându-le, pe drum propovăduiți și ziceți, împărăția cerului este aproape. Iar după înviere, el le-a încredințat misiunea lui universală, să se propovăduiască tuturor oamenilor în numele lui pocăința și iertarea păcatelor.